Elena, bună seara! Bună seara! Dragi suflete călătoare, visători printre timpuri și exploratori ai nevăzutului, bine ați venit într-un spațiu de taină, unde instrumentul nostru nu este doar o metodă, ci o poartă, hipnoza regresivă. Astăzi vom deschide împreună cu blândețe careva din comorile ascunse ale memoriei sufletului, fragmente de istorie șoptite pe care timpul le-a păstrat doar pentru inimile pregătite să asculte. Dacă simțiți că întreaga voastră ființă are nevoie de o atingere adâncă, de o reașezare în lumină, să știți că vă putem oferi cu iubire servicii de purificare energetică și ezoterică croite special pentru voi, prin sesiuni online care unesc distanțele sau prin fotografie, ca un fir invizibil de mângâiere. Astăzi, draga noastră Elena va coborî în brațele hipnozii fără să cunoască destinația. Eu voi fi călăuza ei, alegând tărâmul, iar ea va descoperi totul cu ochii inimii, clipă de clipă, în timp real. Așadar, așezați-vă mai aproape de voi înșivă, deschideți la ferestrele sufletului și pregătiți-vă pentru o călătorie dincolo de vălul obișnuit. Vă dorim o vizionare învăluită în emoții și uimire. Elena, inspira adânc și lasă aerul să-ți mângâie toată ființa. Expiră cu tandrețe, eliberând orice urmă de neliniște. Treptat simți cum corpul tău se lasă purtat ca o frunză ușoară pe un râulin al relaxării. Cu fiecare respirație inspiri pace, iar când expiri, orice grijă se topește în aerul cald. Imaginează-ți un val de liniște pătrunzătoare ce coboară domol din creștet și se așterne până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin moi, grei și ocrotiți. Te simți liberă, te simți ușoară, ca și cum ai pluti pe un nor de vis, alintată de un cântec de leagăn. Fiecare sunet din jur este o mângâiere care te duce mai aproape de tine. Iar vocea mea e doar o punte blândă, un fir de lumină ce te conduce către pacea ta interioară. Număr acum
de la 5 la 1 și cu fiecare treaptă tu te scufunzi de 10 ori mai adânc în liniște. 5. Totul devine ca o îmbrățișare caldă. 4. Mintea ta e un lac limpede și nemișcat. 3. Simți cum te desprinzi de orice povară, ca de o haină veche. 2. Încă un pas și ești aproape de tărâmul viselor adânci. Și 1. Acum ești complet relaxată, învăluită într-o stare perfectă de hipnoză, ca într-un leagăn de lumină. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești această? Am avut o imagine cu o femeie care stă în fața unui copac imens, dar este negru. La un moment dat a fost absorbită de el. Și după aceea mi-a apărut o entitate cu coarne de cerb, care e cu gâtul deasupra terei și cu corpul este în pământ. Și mi-a mai rămas o imagine cu machiavelică, este cu un clov care dansa, dar de fapt percepeam în el rău, distrugerea. Bine, Acum m-am ridicat la alt nivel care se corectează energiile așa ușor. Elena, ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrație până la maximum posibil și mergem într-un spațiu care ne va permite să efectuăm investigația de astăzi. 1, 2 și 3. Cum s-a Sunt două, schimbat? sunt două dimensiuni 6 și 9. Bine. Elena, tema noastră de astăzi, pe care o propun să o investigăm, este analiza cărții Maleus Maleficarum sau Mm, Ciocanul Vrăjitoarelor. Așa că la 3 asta erau imaginile. te conectezi cu canalele informaționale legate de această carte. 1.
2 și 3. Ce s-a întâmplat? Invocații. Invocați. Cu entitatea asta, care am văzut-o cu coarne de cerb, doar de la gât în sus și cu un cor foarte mare în terra, dar pe vibrația de minus. Și a făcut spațiul ei. Elena, toate canalele informaționale la care te-ai conectat acum se despart în două părți, cu două culori, cu culoare albă, cele cu informație adevărată și cu culoare neagră, cu informație ironată. 1, 2 și 3. Acum la 3. Te deconectezi de la canalele cu culoarea neagră. 1, 2 și 3. Da. Acum te acordezi la momentul scrierii. Maleus Maleficarum 1, 2 și 3. Ce imagine îți Păi, apare când te acordezi la momentul scrierii? la entitate. Am entitatea asta malefică. Și este ea, este cuvântul ei, Maleus este una dintre numele ei și malificare este scrierea, sunt invocațiile și scrierile ei. Și, într-adevăr, văd femeia asta când se duce la ea, la entitate. Este o formă de copac negru. Îi cere ajutorul, o preia în totalitate. Văd că o ia în astral. O ia, o trage jos, ca și cum o trage până la nivel energetic al burții. Așa că este un... Și aici, la nivelul energetic al burții, și aici, ca și cum o transformă cu informațiile astea. Adică o încarcă cu informațiile astea, cu intonațiile, îi o încarcă și cu ADN-ul, ca să poți să îi mențină în corpul fizic, să-i mențină informația, să o spună automat. Elena, te rog cu microfonul Au- mai aproape. Automat. Se aude? Da, Se aude? da. Și ea când a plecat, e... deci în astral e facerea asta de 40 de zile. În fizic e 2 săptămâni. E ca o simbolistică. Și reapare din nou, transformată, cu așa zis puteri magice. Ce energie simți în spatele cuvintelor lui Kramer și Sprenger? Păi sunt energiile astea două.
Dar Kramer și Sprecher sunt părți din entitate. Eu îi văd mult mai actuali. Ca și cum decodează într-o formă sau alta informație. Și o scriu. Într-o formă mai plăcută, așa zis, psihicului uman. Mai acceptată, da? Da, mai acceptată. Umanilor. Ce egregor a inspirat cu adevărat această carte? E ca un egregor de transformarea mentalului, transformarea, aducerea unor ritualuri pentru a energiza entitatea. Pe altfel, pe energia feminină, pe energia sexual feminină. Ce adevăr ascuns poartă titlul Ciocanul vrăjitoarelor? Păi este instrumentul entității, fiindcă prin ritual se formează cu o energie neagră și dacă te aprinzi, este ca și cum te lovește energetic și ești prins, ca și cum te lovește în cap. Energetic, că e ca o energie prin ritual se formează energetic ca o energie neagră și cei care nu știu, sunt conștienți, îi lovește și efectiv îi transformă, știi cum se transformă cei care intră într-o formă de transă, cei care se transformă, cei care ia droguri și plantele astea care tip droguri, Provoacă halucinații, nu? halucinații, da. Și schimbă că în momentul când dă energetic cu ciocanul ăsta, schimbă undele, cauză păceală în cap și devii instant obiectul lor de folosire. Instrumentul lor, nu? Da, Ce curent spiritual a fost vizat prin această lucrare? aș putea să spun că e ca o formă de lojă masonică acum. E o direcție de lojă masonică, unde sunt femei. Dar ce eveniment din planul subtil a permis apariția cărții? Păi în momentul când a preluat femeia asta suflet, deci sufletul respectiv l-a transformat și l-a adus din nou în lume transformat direct, mental introduse astea, tipul ritual, vorbirea cu totul, cu aprinderea, văd ritual și de sânge,
și de grăsime și de păr și de unghii să ard. Deci se ard ADN-ul pentru a prinde, pentru a prinde lumina din părțile astea de corp omenesc ca să fie prinse la entitatea asta. Ce intenție reală aveau închizitorii în plan sufletesc? Da, un război. Deci, cum să spun, un război între entități. Aici era o preluare de putere a reptilienilor, dracoreptilienilor și aviarilor, a spațiului ăstuia tip un draganil ăsta pur negri satanici. De avut și de fapt nu numai asta, dar a avut, erau și în când a fost vânătoarea asta, s-a urmărit prinderea sufletelor, schimbarea karmei, arderea lor, de ritualurile astea, să le uite și să le tragă, să le intre în următorul, în, sub altă influență a entității, sub Iahve și dracul reptilieni, combinațiile astea. Ce forță a manipulat frica colectivă prin acest text? Forța energiei feminine creatoare, în combinație cu plantele, cu animalele, cu ADN-uri. Deci aș putea spune ca o știință veche. Dar asta nu înseamnă că e bună sau e rea. Sub influența lui Satan. A combinat plantele, ADN uman și ritualurile, sângele și... Dar vânătoarea vrăjitoarele a fost mult mai complexă. A fost mai, de fapt, spune de vrăjitoarele astea din ordinul ăsta, de fapt sunt mult mai multe, sunt ființe care lucrează în rezonanță pură cu femei, așa zis vraci, care nu are nicio treabă cu vrăjitorii, are treabă, lucrează direct în rezonanță cu plantele, cu animalele, cu rezonanța mammittera, cu rezonanța mineralelor, fără nicio simbolistică. Sunt ceea ce sunt ele și a vrut să se termine cu științele astea și rezonanța între plante pură și direct între plante și umani, fiindcă au trecut-o la altă categorie, prin intermediară, știința medicală, farmacologia. Și prin asta au scos în față ritualurile astea de magie neagră. Dar de fapt nu totul e ritualul ăsta. Erau femei, aici au fost doar câteva. Și asta deja a fost incluse în ritualurile astea creștine de acum, masonico-creștine.
ce rol a jucat Maleus într-un război energetic mai larg? Negociere, partea lui, că s-a transferat văd, în farmacologia asta. A preluat și informația de la sufletele astea care au fost prinse. Și are 35% din energia asta. A contractelor karmice, a energiei, a ritualurilor, a tehnologiei, a ramurilor de afacere de sunt în prezent, în care suntem noi, întrăite. Ce simboluri oculte se ascund în structura cărții? În primul rând că sunt forme geometrice, sunt forme de arcuri, sunt forme de spirala, dar e spirala inversă. Sunt incluse, sunt prinse plantele în formele astea. Însă și cercul care prinde Terra cu ființele ei. Cercul cu triunghi înăuntru, cu triunghiul invers. Da? Are și un punct în centru? Da. Și văd între idei sferă. Și asta este, cum e, piramidă inversă. Și e prins, acolo este prins, sunt prinse sufletele, simbolurile și punctul este negru. Negru. Corespunde cu... Asta e dimensiunea, vibrația care să susțină energetic în dimensiunea asta. Aterii. Sunt și careva simboluri mai puțin cunoscute. În primul rând, sunt plante, sunt uh, simbolurile de animale, Este vreo plantă ambrozia. ambrozia. Da, ambrozia este. I-au transferat i-au schimbat ADN-ul simbolistica și vibrația ca să tragă energie cine consumă să fie prins. Cine știe să o transforme, de asta le e frică. Cine o consumă cu vibrație înaltă îi transformă pe ei. Și îi ia parte din ADN-ul abroziei, o mai trage de acolo, ca și plantă. Este cu o putere energetică foarte mare. Mai este babele astea negre, mătrăguna. Mai este, așa zis, salvia. Dar sunt decocturi foarte, foarte puternice. Hameiul, Camei. da. Dar ele sunt, îmi văd în 3D în prisma asta. Prisma inversă. E ca o piramidă inversă, dar mie îmi vine să zic prismă, că reflectă multe culori și prisma. Este fără de vârf piramida? Este cu vârf. Cu vârf. Mm, Păi de asta informația din 3D filme, când spun mentalul, e fără de vârf în 3
în în trei unghiuri și jos și are vârful tăiat, dar eu văd aici cu vârf, dar multe fațete în multe culori închise și cu vârf și tot cuvântul prismă îmi vine, fiindcă toată energia se duce în jos. Dar fii atent, vârful este în afara cercului și este negru. Se duce în jos către un portal. Ce memorie precreștină era atacată prin vânătoare de vrăjitoare? Nu, epurare. Adică eu văd schimbarea ritualurilor, schimbarea puterii, schimbarea entităților, schimbarea informațiilor și cum se face prin luarea puterii cu forța, prin frică, prin aducerea fricii. Dar se preluau cu tot cu ritualuri? Cu ritualuri transformate și aduse în forma lor. Că creștinismul este de fapt o adunătură de ritualuri. Și la bază este masoneria. Și cuvântul de deasupra este creștinism. Ce zeietate feminină a fost transformată în imaginea demonului? Energia feminină, trasă, energia feminină, energia de la multe suflete feminine care au fost în corp feminin, creatoare feminină, sexuală. Că imaginea a fost mult mai complexă, prima imagine a fost ducându-se la copac, îmbrățișându-se și prinzându-l inclusiv cu picioarele și trasă în poziția asta. Că mi-a revenit din nou imaginea. Deci este energia feminină transformată în energie malefică. Ca să pot să țin, așa zis, femeile sub o formă plastică, sub papucul lor, sub, sub influența, să nu pot să mai creeze, să nu pot să mai manifeste, să nu pot să aibă Libertatea libertatea care este o energie mult mai puternică decât, creativă. da, creativă, decât energia masculină. Și de asta le era frică că vor fi prinși și dominație și atunci au, au adus agresivitatea, genocidul să mărească frica, crimele, suferința și au dominare, să domine prin frică. Ce cunoaștere pierdută purtau femeile acuzate? Aici mi-a arătat, nu mi-a arătat ritualurile alea care sunt ale entității astea, mi-a arătat ființele feminine care aveau un interior rezonanța cu Mama Terra, cu plantele, ce sunt ele ca suflete, se transformă într-o energie care însuși însă vindecă corpul, vindecă rănile cu totul și ale terei și ale noastre. Îți Deci este sunt, cunoscută da, vibrația? da, foarte cunoscută. Ai fost și tu, în rândul Eu, lor? da, eu sunt vibrație, da.
Am fost sacrificat aici, dar nu le-am lăsat puterea lor. Mai porți acea traumă? Nu, le-am promis că într-o zi toată energia asta se va transforma și ei vor rămâne goi de ea și vor pleca în lumea lor. Ți-ai întors-o, nu? Da, fiindcă nu mai am durerea, nu mai am frustrare, nu mai am asta de a fi sacrificată și a nu înțelege lucrurile. Le înțelegeam, le-am înțeles și le înțeleg perfect. Și sunt detașată, dar asta nu mă oprește să nu transform, dau informație și să intru în rezonanță cu plantele, cu mama Terra și cu energia pură, cu toate câmpurile morfice originale, cu toate matricile originale și asta e ca și pentru un astral, pentru asta am venit. Chiar dacă informația nu se înțelege prin cuvinte, eu o văd și știu. Asta e ultima viață, pentru asta am venit. Când eu plec, toată informația va fi așezată și în timp va fi transformată. Chiar dacă mințile umane nu înțeleg și eu nu pot descrie în cuvinte fizice. Dar cei ce știu, pur și simplu simt. Dar Și femei și bărbați. nu vorbești doar fizic. E vorba de Redai fizicitate. și informația în metafizic, nu? Da, nu metafizic. În planul original al creației. Și e ca o undă care desface toate legăturile care n-au nicio, care țin prinse, suflete care țin prinse, spirite de plante, de animale și care țin legată mama Terra cu noduri energetice. Ce reprezintă sabatul vrăjitoarelor dincolo de mit? Aici e ritual malefic. Cu adevărat, femeile vindecătoare n-aveau sabatul, n-aveau. Erau pur și simplu orientate după energie, după ce vedeau forma energetică, procesul de vindecare. Aici sabatul este un ritual malefic, însă și a entității ăștia, Maleus. Dar ce este zborul nocturn în realitatea E astrală? ca, da, păi asta vedeam fuiorul ăsta, portalul ăsta, dar e ca un fuior negativ care prindeau sufletele și energiile și le duceau în jos, în, în minus. Și aici sunt ritualurile, nu se pleacă în altă parte, este o bulă energetică din minus în Terra. Aici merge pentru a există, a se manifesta ele și să rămână aici. Le trebuie spațiu de manifestare. Și este o zi de sărbătoare care ele se strângeau și adunau toate energiile malefice, dar sunt entități, să spun, a strâns energia asta feminină, entități uh, malefice feminine.
ce rol avea moașa în păstrarea echilibrului dintre lume? Moașa e altceva. Una e moașa, alta e vrăjitoarea asta. Neagră, cu țepi în cap. Moașa deja este o femeie luminoasă care ajută la venirea pe lumea sufletului. Ajută la echilibrarea femeilor care aduc pe lume. Și aduc copii, dar eu văd ca un ghemotoc de lumină. Ea nu are legătură cu ritualurile. Are legătură cu ceea ce poate face. Bine, sunt și ritualuri de ajutor, dar nu sunt atât de malefice. Sunt de a ruga spiritele astea mai înalte să poți să poți să iese din carapacele astea, că unele utere sunt închise. Nu le dau voie să iese, că dacă le dau voie să iese, uh, sufletele astea fac ravagi. Și atunci le păstrează prin morți și prin traumele nașterii, le păstrează în, în spațiile astea dintre manifestare și plecare, spațiile astea neutre. Dar ce adevăr despre sexualitatea feminină a fost demonizat? Însă puterea ei creatoare, puterea ei de manifestare și energia transformării, a frumuseții, a senzualității, că nu are treabă sexualitatea brutală cu sexualitatea brutală cu senzualitatea. Au transformat-o în sexualitatea brutală. Sensualitate, Au bucurie, coborât-o în frumusețe, da, vibrație, da? da, frumusețe, putere de manifestare, energie care încarcă, care intră în rezonanță cu totul. Partea feminină, cu mama Terra, cu tot. E ca o co-creere prin uh, spațiile astea care se manifestă, cu plantele, cu animalele în rezonanță, cu sfera mamei Terra, vii așa. Și se văd sfere și sfere luminoase, mai mici, mai mari, unde sunt femeile de mai multe, așa, forme, zâne, femei frumoase, femei fluture, femei cu aripi, femei, energia în toate formele astea umanoide, feminine umanoide. Femei și astea originale, tip animal, felinoide și astea. Femeile umanoide, cu tot felul de urei, tot felul de culori, albastre, galbene, aurii. Au vrut să acapareze toată energia asta, să o supună lor. Ce s-a întâmplat cu egregorul divinului feminin după ardere? L-au supus. L-au preluat, da? Da, da. Preluat și supus lor. Și l-au transformat
în egregor, așa zis, în, nu le zice, informație subliminală malefică. Ca să pot să fie folosite toate energiile astea și toate energia ființelor vostru. Că erau ființe feminine de tot felul. Erau formele astea care mi-au venit pe rând în față, în natură și trăiau rezonanță cu ele. Puterea. Ce sunt incubii și sucubii ca fenomene astrale reale? Sunt demonii. Demonii sunt energia demoniacă. Dragoniană e fizică, demoniacă, care se transformă în formă energetică și sfură energia, așa zis, sexual creativă în somn. Te descarcă pur și simplu în somn. Îți stimulează, aflându-te, deci când te ridici în sus, e sub contractele lor, când te-ai ridicat din corp și ești în dimensiunea 3 și ceva, ți-a luat corp. Îți manevrează corpul și îți stimulează din, din energetic visele să descarci energie sexuală, ca și cum mai face, nu dragoste, așa zis dragoste, dar e sex. Și inclusiv prevalează energia asta și fizică seminală care se produce. O ia inclusiv pe asta. Sunt demoniaci, transformați. Demoniacii sunt sub o subspecie a draconienilor care sunt sub formă fizică-energetică. E ca și cum sunt, așa zis, vampirii, sucumbuși și ginii, sucumbuși, incumbuși, interior, exterior. De multe ori intră în corpul tău și ești și femeile și bărbații sunt într-o permanentă frenezie tipic sexuală. E ca și cum, vine o comparație, dar nu o spun aici, într-o frenezie de asta sexuală permanentă, excitare permanentă, care sunt în corpul fizic și corpul ăla fizic se epuizează, nu rezistă mult. Și sunt ăștia subtili care în vis preia și corpul preia și, adică stimulează corpul. Partea subliminală, așa zis, partea subliminală, că e numai o parte din el, este partea asta a eului energetic, corpul astral, sexual, nu cauza, sexual, emoțional și emoțional. Că îți dă o senzație tipic de plăcere. Și asta poate să dureze mulți ani și e mai subtilă, dar păstrează foarte mult ființele singuri, oamenii singuri și bărbați și Singuratici. femeile, singuratici și femeile și bărbații, fiindcă au orgasmele astea, tipic orgasmele și excitările în somn. Și e ca și cum nu n-ar mai avea nevoie de parteneri și trăiesc cu incu și xu. Știi, mi-a venit o informație, asta este descrisă
convin în forme din astea frumoase, descrisă, asta mi-a venit, descrisă de Eminescu în Luceafăr, într-o formă din asta simbolistică. Mai sunt. Ce stă în spatele legământului cu diavolul? Păi asta stă, folosirea energiei sexuale, contrakarmic, de a-ți folosi energia sexuală și a se mulți ei, că ei se mulțesc și a-și întărgi energia asta, că ei folosesc pe toate planurile. Draconionii sunt agresivi, demonii sunt o energie care se transformă fluidic, intră ca un fum energetic. Este energia lor mai subtilă. Dar ce este semnul diavolului pe corpul acuzatelor? Nu este niciun semn. Îl fac ei. Fiindcă femeile astea astea au fost câteva. Și plus de asta formează o hologramă să se vadă pe corp. Cei care nu sunt prezenți și conștienți, astea sunt holograme ca să fie condamnate și trase ca suflete în karmă. N-au niciun semn. Pe ele fizic, în corpul uman. Ele nu-și lasă și nu-și fac cele care lucrează cu energiile astea pure. Nu-și fac semne și nu. Eventual poartă pe ele flori. Deci, cu ca o cununiță, ca o floare, prin astea. Celelalte prin astea erau condamnate. Vrăjitoarele care aveau simbolistici era altceva, era vânau vânau astea, nu este numai cultul ăsta al vrăjitorilor al lui Maleus ăsta. Sunt mai multe și văd că sunt pe linia druizilor. Mai văd și o linie de simbolistică de lumină, sunt ființele astea care sunt venite din 7D, care au coborât și au rezonanță cu energia asta a luminii, a dansurilor, dar n-au nicio treabă cu simbolistică. Și astea au fost prinse. Asta e ca un ordin al luminii. Și astea au fost prinse. Ce reprezintă metamorfoza în animal din tradiția vrăjitoare? Nu e. În tradiția vrăjitorii nu e mai metamorfoza nada. E, e o... Se face cum a zice, O iluzie? nu, face, cum să zice, împreună ADN-urile cu animal, cu ADN-ul ființei umane, cu ADN-ul animalului și e ca și cum îți, îți dă și cu a entității îți dă să, să se transforme femeile și bărbații, să transforme comportamentul ăsta Caracteristic de cârva tip animal, da? da, tipic animal de luptă, de atac, de instinctele primare. Să-și coboare instinctele înalte de iubire, de
Flutire de fericire în instincte primare. Compilație de ADN-uri. Nu să se transforme cu adevărat în animal. Nu, transformarea în instinctele primare, căderea în vibrație. Ce este maleficium ca tehnică energetică? O invocație, un ritual de, de transformare din ființă de lumină, bine aducere de ADN de vibrație joasă ale entității, introducerea programelor, devin, cum se zice, sub sclavial, devin sclavele lui și au se iluzia că sunt libere, dar de fapt sunt sub el și adună sufletele și le dau ADN-ul entității cu al animalului și se transformă oamenii tot mai jos în vibrație, transformarea lor în vibrație joasă, cu instincte primare. Așa zis, animalice, dar sunt instinctele entităților. Îmi vine informația că aș jigni spiritele și pure ale animalelor, spiritele sufletelor, că unele dintre ele au suflete, au emoții, așa au transformat și lei, așa au transformat și cele mai feroce, dându-le ADN-ul lor, transformându-le, coborându-se în vibrație joasă, să aibă nevoie de hrana asta animalică pentru a se hrăni, în special ei. Ce legătură există între vrăjitoare și forțele naturii? Lucrează cu entitățile. În primul rând, forțele naturii sunt entitățile în sine, cele care sunt descrise vine în astea antice, în epopeele antice. Și sunt entitățile în sine, care guvernează anumite energii. Și acum e tehnologie pură, s-au transformat în tehnologie, care le manipulează. Dar ce ființe subtile răspundeau în ritualurile lor? Nu prea răspundeau, le păcăleau, le dădeau, le coborau în vibrație, le păcăleau, le deposedau de abilități, le închideau cercul lor de abilități, le aduceau în corpuri grele, de pe Terra, le păcăleau, nu au aderat. Deci când au aderat prin informație experimentării, e ca și cum e un copil care nu știe nimic. Le vede, știe ce ești, dar nu-și dă seama că de fapt e uh, în spatele unei informații este un pumnal care te secționează și îți secționează părțile cele mai luminoase din tine. Ce rol avea sângele în aceste practici? Purta ADN-ul de lumină și ADN-ul unor ființe mai înalte. Purta scânteiuța asta de lumină și ele se energizau. Ca și cum se trezeau la viață și se regenerau.
cât erau mai înalte și mai pure, mai înalte vibrațional și mai pure, cu atâta și le sacrificau, cu atâta avea mai multă scânteiuțe de astea de vibrație și scânteiuțele astea de lumină, cu atâta se regenerau și se refăceau într-o formă energetică, ce care erau ființele astea de lumină, puteau să formeze holograme frumoase. Că dau o amprentă, de fapt, energetică a formei. Și ele se puteau să transforme energetic, dar în interior sunt entitate. Ce teamă personală a fost proiectată asupra femeilor? Mentalitatea de slugă, oprimare și rămânere într-o formă de să fie dominate permanent. Supunere. Supunere, da. Supuse și supunere. Ce egregor al vinovăției a fost hrănit prin tortură. Durerea și sacrificiu. Și s-a mărit mare felicitatea, ora și dominația asta a masculinului agresiv, masculinului entității agresivi. Nu e echilibru perfect, decrează o lume într-un echilibru frumos. Dezechilibru total. Ce se întâmpla cu sufletul unui torționar după moarte? Porționar sau cel care era ars. Cel care încingea, dădea foc. Nu era entitate, nu era suflet. Torționare au fost entități. Și acum tot entități sunt. Sunt programate să facă asta. De-aia n-au emoții, de-aia sunt feroce, de-aia sunt programate să facă asta. Dar ce E o memorie, linie, e o linie de entități. Da, ce memorie karmică colectivă s-a blocat în locurile arderilor. s-a făcut portal de energie, durere, suferință și s-a format portal prin asta s-a format portal în sfera aia de manifestare a lor. În minus, în interiorul terei. Bula asta atemporală, regresivă, neagră. Ce lanț de traume transgeneraționale a creat vânătoarea asta de vrăjitoare? Că femeia este un păcat. A săvârșit păcatul ancestral. Vinovăția și că ea este vinovată de tot. Ea a indus vinovăția ca să se supună, să nu-și mai manifeste energiile. Dar ce curent ocult a supraviețuit ascuns în folclor? Bazmele, poveștile astea care sunt în bazme znove, ele explică clar, dacă stai să le fii observator, îți dai seama, spun totul. Legendele, Ce adevăr a fost mutat din Biblie în Maleus? nu, din Maleus în Biblie. Din Maleus în Biblie. Invers, sunt unele din, cum le zice, astea, psalmi. Psalmi. Da,
ce frică de moarte a fost amplificată în Europa prin această carte? Pe inconștiența. În primul rând, nu mai sunt conștienți de sine și atunci și frica de moarte e ca și cum frica de suferință și e în subtil lanțul ăsta karmic care sufletele îl știu. Și e ca o frică de moarte, adică când sunt în lanțul karmic, e vorba de atașamentul de ceva anume, de o religie, de material, de tot. E inconștiență și la nivel de suflet e lanțul karmic care știu că nu și-au. Și cu totul se traduce ca o frică de a părăsi lumea asta, că știu că partea altă e mult mai rău. Se mai hrănește careva din egregoare și astăzi, din acea energie? Da, în tot felul de rituale, spectacole. Astea, așa zis, ca și o formă simbolistică de ritualuri foarte vechi. Sunt și ritualurile ascunse care sunt acum. Sunt ritualurile masonice. Sunt, dar nu mai sunt așa la vedere. Ele sunt, așa zis, ocultate, ascunse de ochii. De a vedea că e prea multă informație și atunci ființele mari o disting și vor să o ascundă. O ascund pentru a nu-i da drumul energiei, că în momentul când se desface, dă drumul energiei și energia pleacă și văd că se desface și nu mai pot controla. Se desface simbolul, se desface că simbolurile care țin și energia nu mai pot fi închise. De aia o ocultează. Au rămas multe traume nevindecate în memoria acelor vrăjitoare. Cum să nu? Femeile oprimate, femeile care nu pot să-și ia puterea în mâini, femeile care nu pot să-și împlinească destinul și inclusiv bărbați, că sunt încarnați și în femei și în bărbați. E ca și cum în ziua de astăzi o numim noi, așa zis, improprie sărăcie. De nu pot ieși din lanțurile astea. Deci Am, e într-o altă formă de a vedea lucrurile. am avut și eu careva atribuții la aceste operațiuni, Nu, ritualuri. nu. Nu, ai făcut ritualul, dar nu ritualul de astea chiar agresive, n-ai oprimat. Bine că ai fost în a da informații greșite ca un învățat, ca un maestru și informațiile au fost conform greșite, da, dar n-ai intrat în operațiile astea chiar dacă ești și în formele astea de cavaler și în formele astea de mm, ai fost în entitatea respectivă să sacrifici energia feminină. Adică să sacrifici femeile ca să energia să fie luată de către entități. Nu s-a ajuns la nivelul ăsta. Sufletul tău a primit experiențe dure Da, sunt cu această vindecate.
cu această carte, cu acest proces. Mm. A fost sacrificată de mai multe ori că n-au vrut să intre în a avut o altă linie. Și pur și simplu a fost, deci acum deja informația nu mai este în mine, informația este creată în sursă și o văd ca e ca și că văd experiența că a fost a mea, dar nu mai este a mea, o văd în față. Și nu mai sunt legată în corpul ăsta fizic de ea. Și ca și cum mă văd pe mine, dar sunt observator la ce mi s-a întâmplat de-a lungul veacurilor și timpurilor, că mă văd în mai multe experiențe de sacrificiu și nu numai aici în zona asta din ritualurile astea, în mai multe și în zonele Asiei, în zonele mai ale Dunării. Dar e ca și cum sunt eu, dar nu mai sunt legată să mă doară ceva în corpul fizic. Elena, poți oferi informații, conștientizări acelor suflete care mai sunt cu amprente, cu traume majore, celor femei, celor Da. vrăjitoare, Da, pentru intru de sus din sursă, bine, direct din sursă cu portal, cu informații direct în centru aici, minunat. în, în sfera asta, în timpul și spațiu. Mă cam strânge, dar intru și sparg informația și o dau. Formează o sferă energetică din vibrația sursei, informată, cu toată informația necesară pentru a elibera traumele. Se sparge bula aia neagră și se desface, inclusiv din Biblie, se desface energia, energia aia din psalmi. Eu văd numerele, dar nu vreau să le spun. Care salvi sunt, ca să nu se ducă mințile la ele. Se desface energia aia din salmi, ritualurile astea, ca și cum le anulează. Sunt anulate. Și sunt anulate și simbolurile care sunt puse. Da, și se sparg multe energii de traume și pe Terra inclusiv se sparg din piepturile ființelor, că sunt și femei și bărbați. Acum sunt în altele încarnări care nu sunt numai femei de atunci, sunt și bărbați acum. Și se duce ca un val așa peste tot, pe Terra. Formez și eu a treia o sferă energetică din vibrația sursei, informată cu toate rezultatele acestei investigații de astăzi, 1, 2 și 3, și expediez către toți, inclusiv femei, bărbați, pentru a readuce dreptatea, a readuce adevărul. 1, 2 și 3. Da, s-a spart ca o energie care era închisă, toată energia asta feminină. Încep să se disolve, sucumburile la părțile astea din transformate ale demoniacilor și să restrânge ca și cum să strânge entitatea asta draconiană, satan. Și Bahmupet. Eu oricum, mie tot cuvântul Bahmupet îmi vine. E
unul dintre numele lui care eu îl accesez și îl enervează, adică să încruntă și să strâmbă. Adică e unul din numele lui real care se formează ca o săgeată de aur care îl cam, îl cam înțapă. Bine, Elena. Am ajuns la finalul acestei călătorii. Acum, cu recunoștință, ne retragem ușor din toate câmpurile și canalele informaționale pe care le-am atins. Ștergem cu blândețe orice urmă, orice amprentă energetică ca o diere caldă. 1, 2 și 3. Și acum deschid un flux de lumină pură din sursa primordială care va spăla cu iubire toate rezidurile străine din câmpurile noastre și ne va umple cu energie vie proaspătă de plin. 1, 2 și 3. Pregătește să revii ca dintr-un vis frumos care ți-a atins sufletul în stare de veche, proaspătă, plină de lumină. Acolo unde inima ta te așteaptă. Număr de la 1 la 5, iar tu îngădui minții să se trezească blândă, clară și concentrată. 1. Conștiința ta se deschide ca o floare la răsărit. 2. Corpul tău devine mai ușor, tot mai prezent. 3. Auzi, senzațiile tale revin ca o melodie familiară. 4. Gândurile îți sunt limpezi, curate, ca după un somn binecuvântat. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o pace adâncă în piept și o vitalitate nouă, gata să îmbrățișezi lumea. Elena, bine ai revenit între noi. Cum te simți? Foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai sufletului, călători prin adâncurile nevăzute, am ajuns la țărmul acestei călătorii extraordinare prin faldurile timpului și ale memoriei tainice. Vă mulțumim din toată inima pentru prezența voastră caldă, pentru fiecare răsărire de uimire, fiecare lacrimă mută, fiecare zâmbet, fiecare comentariu, fiecare like, fiecare împărtășire ne dau aripi să ducem investigațiile mai departe, ca pe niște scrisori de dragoste pentru adevăr. Cele mai calde mulțumiri Elenei, au cărei har, curaj și suflet deschis au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă simțiți că inima v-a șoptit ceva astăzi, nu uitați să vă abonați și să atingeți clopoțelul. Așa veți ști când vă mai pleca împreună pe tărâmurile neștiute. Până data viitoare, păstrați-vă curiozitatea flămândă și sufletul larg deschis spre misteriile pe care mintea noastră, îmbrățișată de iubire, le poate dezvălui. Vă îmbrățișăm cu liniște și descoperiri interioare, cu dorul de ceea ce suntem dincolo de cuvinte. Mulțumim! La revedere, numai bine!